Între timp, facem o ploaie afară. Da, ce ploaie! N-avem ce să mai facem. Ce urât. E urât, n-ai ce să faci. Aveam o grădină, să te ferească Dumnezeu. Și am luat, continuăm aici, ca să facem. Păi da. Și aici trebuie făcut. Avem una bucată, nu știu ce, cu stensele de băgat în vârful ei aici. Uite așa, tare. Și ăla ce este? Tubul. Așa. E silicon sau e de la de lipit? Silicon. Și să vedem dacă funcționează. De dat pe margine, știi? Ia să văd dacă ies întâi. Hai să văd dacă ies ceva. Aha, ies. Yes. Ia. Dar nu trebuie apăsat. Sau să ții cu mâna de el acolo, că văd că se îndoaie. Doar așa? Da. Așa. Dar nici așa nu prea merge. Dar merge cât își zic. Dar eu zic mai degrabă. Da. Eu zic mai degrabă să dai cu ăla și după aia să ștergi cu vârful ăsta. Doar. Să șterg? Da. Știi ce spun? Păi nu știu ce să zic eu. Păi n-ai cum. Ia vezi, poate are vreun sistem de prindere. Aici. Mai... Ia. N-are niciun filet, nimic? Nu, e așa trebuie să dai. Trebuie să ții de ea, cred. Că altfel nu ai cum. Nu avea mânuși? Nu trebuia să porți și mânuși? Iute că arată. Că trebuie să ții cu degetul, iute. Trebuie să ții cu degetul, dar să faci și pe magie. Mă, dar știi de ce nu merge la tine? Gata. Hai zi. Da, uite aici. N-ai ceas ca ăsta. Adu ceasul ăla din bucătărie, fugi repede. Care? Ăla de perete? Ăla de perete, adu-l în coa. Tu mergi și cu ăla de perete, am înțeles. Mi-ai dat o dată așa, atunci. Și eu ce ți-am zis? Hai, vezi, merge așa. Da, merge. Stai că trebuie să aduni. Mamă, ce bine. Dă repede. Nu, șterge! Adună-l în ceva. Ca să-l pui cu ceva, cu șpaclu, cu ceva, mă. Că-i păcat de el, că-i... Uite cât mai este, mi-ai lăsat și pe jos. Bine, merge, dar... Dar nu prea merge. Nu prea merge, ei. Fă cum ți-am zis eu, că e greu așa. Să-i dau așa. Scoate ăla. Așa. Așa. Pune câte un strat, ia uite cât de subțire iesă, uite. Pune câte un strat de ăla și cu ăsta numai cureți și pui pe unde ăsta. O viață am făcut numai ce ai zis tu și... Păi uite cât pierzi. Păi slăbește-l o leacă când nu-l folosești. Ce stadiu, mă, n-ai cum. Ei, n-ai cum. Îi dai drumul o leacă la... Ia ce puțin. Mai puțin pune, du-te mai mult, mai repede, adică. N-ai cum mai repede. Că după aia îl aduni și ai să-l pui pe un șpaclu. Mai înțelegi ce am zis? Nu prea. Îl pui pe un șpaclu exact ca adezivul. Și după aia îl pui pe... Nu mai lași pe jos și aruncat așa, că nu o să-ți ajungă un tub de Deci ăsta. vorbești prea mult, bre. Păi dacă nu vrei să mă asculti. Nu pot să mă concentrez pe treaba mea. Gata, slăbește-l. Așa, ca să nu curgă aiurea. Și lasă-l deoparte. Dă unul, bă, dă altul, da. Ăsta e mai mare sau care era al doilea? Vezi că erau 3. Ăsta. Mai e unul? Ăsta era celălalt. Ia vezi. Na, pune pe Așa carton. nu merge oare? Așa? Ei, Așa. pune pe carton. Așa. Ei, pe mine mă întrebi. Păi din trebuie. Iute, așa trebuie, că trebuie să rămână Ei, frumos. Nu prea. Ce nu prea? Nu prea merge. Bre, tu mă obligi să fac chestii care nu Astea sunt bune, funcții bre. de ce unghi ai tu, nu? Da. Trebuie să ai unghiile netăiate. Unghi! Oh. Tu de când nu ți le uite? Special le-ai lăsat, nu? Da, de anul trecut. De martie. Nu flori să boboci. Care buboci? De raț. Ah. Uite așa. Ia. Uite așa. Dar după ce zice nevasta, uite așa. Păi n-ai, mă. Nu-i bun nici așa. Ei, nu-i bun. Ia stai, să stau și eu jos. Nu-i bun, dar așa e. Că am obosit. Ce zici că e bun? Apă de ploaie. Dar tu ce vrei? Totul să fie ușor, simplu și Eu la... așa am zis. Eu de-aia spuneam, totul trebuie să fie ușor, simplu. E așa orice dorel s-ar apuca de astea. Ei, da. De baie nu prea am văzut. Deci. A, nu. Nu? Nu. Nu s-a apucat de baie, nu. De case mai drepte, așa am văzut, dar de baie nu prea. Ia.
că e bine. Dar acum trebuie să aduni din urmă, că s-ar putea să întărească și să le iei greu după aia de pregresie. Și să zgârii. Hai că iasă bine acum. Mă, dar e sigur siliconul ăsta? Experiența mama învățătorii. Dar e normal. Exercițiu, mama învățător, nu că încă n-ai experiență. Rezistent la mucegai, apă de colorare. Flexilicone. Mă gândeam că știu că ai luat, nu de mult, ai luat de lipit ceva și tot în tuburi de astea. Că de-aia te... și ăsta ne-a dat... Da, e tot în tub de asta. Și ne-a dat pe culoare. Că la ce gresie avem noi, asta se potrivește. Uite aici scrie argentiu, sus, lângă unghie. Da, argentiu, adică silver, nu știu unde văzusem, silver. Pe ăsta. Ăsta e silver și ăla e argentiu. Tot aia. E în ton, știi, să nu fie alb. Dar asta ce e? Ăsta așa este el sau ei ăstea? Nu asta galbenă, asta la altă. Trebuie să fie bine. A? Trebuie să fie. Dar era frumos așa, zici că, mă, ce frumos e. La bucătărie era bună una de ele. Hai mă că bine, taci. Nu-i perfect, dar... Las-o că e bine. Dar fii atent. Asta e mai lungulea cu ușa asta. Cu 2 mm. Da, văd. Dar n-am, las că e bine. Ascultă, dar e bine că asta nu e din pal. E plasticată. Și asta e mai densă. Nu-i ca aia de acolo, tu vezi? Da. Pentru e specială pentru baie, da. E un pic diferit. Un pic. Tot calitate proastă, dar... E mai densă, știi? Da. Am observat. Super. Nu stă nici drept. Nu stă nici drept. Uite, mari de alea, de reglat. Adică cioloșii de alea de... Da? Fii atent ce sistem de prindere are, nu știu, uite. Baci și după ianeța, împingi cu șurup și dai, uite așa, și te chinui câte o grămadă de strângi. N-am văzut până acum așa. Mamă, și acolo nu se intre mizerie, apă, nu, de astea? Nu, că de astea. Care le acoperi? Da, am aici. Dar nici nu știu cum intră. Ia. Cred că se apasă simplu. Oare? Ce ți-am zis? Gata. Aia zic, că acolo știi câtă mizerie s-a adunat? Vrei să le apeși tu? Da, nu. Câte erau? 3, 4? Vezi că vreo 4 de Ei, 7. Toate ele trebuie. Păi ai zis că pui și la picioare. Toate ele trebuie sprinse. Toate. Poți? Da. Dar nu. Știi de ce? Mă plec, simt presiune în urechi. Nu știu cum vine asta. Tu știi? Când eram eu gravid, nu se manifesta. Acum e mai ciudat, sunt mai noi, mai alte. Se schimbă vremea, se schimbă alea. Da, chiar așa. Ei, ce spui? Moda. Hai mă că intră ușor. Da? Meserie, nu? Da. Uite, mai îți plac, hai, te bag meseria. Îți găsesc meserie. Dar tu știi că sunt de ăștia care se ocupă numai cu așa ceva, de montează de astea? Da, salahor de ăștia? Nu e salahor. Te ferească Dumnezeu. Să dai tu mai de aia dacă... Păi și eu ce sunt? Că ție să ochi. Pe lângă tine. Nu, băi, și eu sunt tot salahor. Am nu sunt de salahor. Ne trebuie meseria așa. Stai că n-ajung la ele, stai. Nu ne trebuie meseria asta. Că noi suntem destui salahori, nu? Suntem doi și așa, numai bine. Facem o pereche minunată. 2 pusuri. Da. S-am curățat toate rostulețele astea, am dat cu silicon și a mai rămas pe margine, stânga-dreapta și le-am mai curățat așa cât s-a putut. Și acum să luăm de la capăt, am mai multe dileme. Una ar fi aici că o să vină prea jos de tavan și automat cred că o să dau, am mai rămas o leacă de izolator de ăsta. Și cred că o să dau, dacă mi-ajunge tot tavanul, să dau tot tavanul, dacă nu, numai aici, că ține dușul măcar, că nu e bine deloc. Afară, cred că dă să iasă soarele. Aseară a plouat cu cafea, a sunat de fapt.
Ce era pe mașină, numai ziceai că zați de cafea, așa arăta. Carmen a plecat în excursii cu fata, deși nu vroia. Dar care treabă, ca aia, băi femei. Tu de câte ori ai fost cu măta la, exact așa am zis, de câte ori ai fost cu măta în excursii? Păi nu, că eu n-am fost niciodată, că, vezi, Doamne, n-a avut niciodată bani, că, n-a avut că, nu mai zic eu, că n-are rost. Și atunci îi zic eu, ia fata și du-te, hai, Valea! Și au plecat pe la, mai ales că e sponsorizat de primărie, nu știu cum, și le-am zis, nu știu, că 20 de lei ca să dea la nu știu ce intrare, am nu știu ce grădină zoologică și nu știu ce. Nu știu unde să mai duc. Mai ales că fata acum realizează absolut tot. Și ar fi păcat, adică să plece tot și ea să stea acasă. Aia zis, lasă o dreagă de treabă, că doar nu intră zilele în sat, mă pune și fac ce m-am de făcut pe acolo. Am făcut o leacă de mâncare de seară și s-a dus. Și o să mă apuc să dau eu sus aici, să vedem dacă... Mama, n-ai, nu știu dacă se mai lipește vară după aia. Asta e dilema. Eu sper că da. Ia. Dacă ar fi să te întorci tu cândva, dar de ce nu vrei să te întorci? Ai nervi? Pe mine sau ce? Nu, dar nu te învârși și tu, ca oameni așa, te uite așa. Da, mâine. Cred că iau apă, că văd că nu-mi place asta. Cum să dă cu el? Ia, mai încerc o leacă și... Bă, dar n-am pus nimic pe jos. O cade oare? Nu cred că cade, bă, să lipești și bine, da? Ia. Curăță. Dar ce ai făcut, băbiță? Lasă că am de aia cu puf. O să încerc de la puf. Ăsta cu burechi chior, de ăsta nu-i. Măcar o leacă să apele. Pentru că ar fi problemă. Dacă dau și eu de la puf. Am crezut că nu mi-ajunge să dau nici măcar în colțul ăsta aici, dar între timp am dat peste tot. O dată și mai am o dată, dat și o să mai dau o dată. Le-am dat așa acum și data viitoare să dau în cruce, așa. Și la revedere, drum bun. Am pus să tai iarba, da. Carmen a tăiat iarba înainte. Mamă, ce fel arată. Aici a luat dita mai piatra. Văleleu. Văleleu. Trebuie să mă pun să o iau la flex. Mamă, dar ce fel arată. Te nu tăia săraca. Deloc. Trebuie să tai iarba asta, dar problema e că e niște holburi de asta pe aici. Dar cred că după ce o tai, o văd mai bine, le văd de alea tulpinile și abia după le iau. Aici nu e atât de mare. Da, acolo crescut destul de mare, am completat pământ, a fost mai moale să vede. Și aici e frumușică, la o iau frumos așa și la urmă cred că îi dau. Da, așa facem. Meserie. Meserie. Asta e plină din băuturi.
deja e ce trebuie acum. Chiar arată într-un mare fel. Frumos. Frumoasau, mai ales că ea e fragedă, dacă nu o crește, o să fie un gazon superb aici. Trebuie să mai pun pe marginea aia, pe acolo am zis iar, cărarea, practic. Și un fund. Și aici, dar să vedem cum, că încă nu știu cum, că aici e cam deal, să vedem cum le improvizez, habar n-am. Eram foarte curios să văd dacă s-a pus pe pomi, o travă aia de-a căzut azi noapte. Odată cu ploicica. Deci a venit ploaie exact cât o leacă, cât să fie și... Da. Nu știu dacă se observă. Pe frunzi. Ia vedeți. Aici. Ia uite aici. Nici dacă le stropeam n-arătau așa. Mamă, dar ce le-a vopsit. Mă întreb, oare să fie pentru plante sau pentru noi? Nisipul saharian. Ia uitați aici. Da. Ăștia abia să le stropesc azi, da. Abia acum au început să rărească nori. Abia acum. Și încă văd că e o mezeală printre frunzi. Ia uite aici. Ia uite aici. Oare eu trânti? Cine știe? Cine știe dacă eu trânti? Uite, așa o să ghireasă acasă, dar n-aș trânti acasă. Uite, bre, ce-am făcut? Stai să arăt. Mamă, dar ce bine arată. Wow. Am dat de 2 ori. De 2 ori. Cu ce? Cu izolator de la. Atât? Doar cu de la? Da, cu izolație. Dar știi care e faza dură? Wow. Eu am zis că ajunge în mauleac, dar am împătrat odată. Am dat de 2 ori și am mai și rămas. Am mai și rămas. Arată bine. Aici dacă îi pun de aia, dar acolo am dat cam jos, dar nu puteți să le iau cu ceva. Știi ce-i bun? Că ai dat tot uniform și când dai cu alb să faci alb. Da, că da. Un pic, Păi m-am gândit. Diferența. Dar stai să văd dacă se lipește vară de ea. Ia. Dacă n-am făcut mari tâmpenii. Eu zic că se lipește. E destul de poros, că dar... nu e siliconat, nu pare. E poros așa, să știi. Și-s curioasă cum să ia. Iată. Să ia acolo. Să ia. Nu, cu oricum, nici nu cred că nu s-a întărit prea tare acolo, că n-are unde să sugă. Aici suge imediat, știa. Nu, aici s-a lipit. Și... Am dat odată și se mai vedea urme așa după aia, că mai dau odată. Și s-a... Dar vezi că dacă ai fi luat gri să faci tavanul cum ai vrut tu, închide un pic. Da, nu prea e ce trebuie. Nu prea e ce trebuie. Azi cred că a fost cea mai ghidonită ziua mea. A ta? Și a noastră acum, la final. Da? Da, a vomitat Ema de 3 ori, e cam palidă. De la ce am mâncat, de la efort, de la... Da, că o să-i fie bine. Hai să-ți povestești tâmpenii aputați. Am dat în vie aici. Și arată cam așa. Am ascuțit ăla ca lumea, am făcut meseriaș. L-am dat mai jos. Cu mașina? Da. Nu cu... Ei, Doamne iartă. Nu. Păi așa, ia, ce frumos. Chiar e mișto, serios. E super. Ce bine să așa la nivel. Ce trebuie? Nu, că l-am dat mai jos, că era prost. Da, era prea era jos. unul lateral, era așa în strec. Unul dat la 3, unul la 1. Era. Eu am dat tot ăla. Da, așa ai dat. Așa ai dat. Uite, aici trebuie intra la privit. Da, cred că e intra la sapă mai degrabă, cumva. Doar că trebuie să... E foarte ud. N-am pus nici roșii, n-am pus nimic azi. Că n-am avut, era prea ud. Puros, ca de obicei. Da, exact. Dar prostii? Stai să-ți arăt ce am făcut azi. Și să spun, dacă spun, cred că mă fucărești de acasă, dar stai că zic acum. Adică ceva de genul... Uite și pe aici. Câteodată și prostia doare. Da. Câteodată și prostia doare. Aici am rașchetat tot. Super. Am rașchetat, n-am mai luat numai pe margine, am luat de peste tot. Am rămas lângă pomi și mai luăm o leacă cu mâna, că n-am, cu ating cu aia, știi? Uite, aici a început să crească deja. Ia uci pe pom. Ai văzut? Da, de la praful ăla. Da. Saharian, așa. Da. Așa, uite. Până acolo. Deci am început ziua cu... Dar nu-mi place așa într-un fel. Cum? Că ai lăsat așa brazdi, eu nu. Păi și eu ce vrei să-i fac? Să iei așa drept, iute. Uite așa drept, așa să... Păi dar ori ai dat cu mașina? Da, dar mie așa îmi place. Fii atent. Prima tâmpenie care am făcut-o pe ziua de azi. Da. Deci am început-o cu bini. Aici aveam un afin superb. Bine, era nu atât de superb. Iată, ce am făcut. L-am rașchetat, l-am tăiat cu totul. Aveam ochelarii aia hoți, care nu se vedea din capănii.
și era plin de bălării. Bine că i-ai luat, că ai auzit că a intrat cineva în spital, să reinduie. Da, dar e periculos. Asta, cum îl cheamă? E periculos. Da, e periculos, ce ai? A intrat-o de în ochi. Așa. Și a intrat în spital. Și asta a fost prima, prostie care am făcut. Da, aia măcar rădăcina dă din nou, e posibil la anul? Da, dă și anul ăsta. Dă anul ăsta. Să vii să-i tai atunci, Da, că e îi tai. jartenită. Am luat tâmpirii care am făcut. Mai ai? Da. Uite ce frumos. Am călcat aici, după panorama asta. Da, Uite așa s-a dus chiciorul. Într-o parte. așa. Și m-am dus, am căzut acolo, ca balica. Cu piciorul. M-am dus așa și m-am hodorong-trong. Și simt că e scântit pe undeva după aici, așa. Mă doare foarte tare aici. Aici e rău. Auci. Și cu toate astea, Da. așa, De-aia merge așa așa urât? acolo am dat, în partea elaltă. Da? Și asta Da. nu e tot. Da. Ia uite. Asta e boală. Asta așa. Asta așa e boală. Da, n-ar rupe-i vârful, Asta că pui să stropești. Ce-i, făinare de aia? Da, e un fel de... Am avut și anul trecut. Nu știu ce are pomul ăla. Uite, mă, dar acolo, dacă vrei. Ai, frumușăliță. Unde e ăla? Da. Ia, ce frumos, da. Ce greu mi-e aici, foarte mare. Cred. O scurădăcină de aia. Da. Bradul l-am lăsat, că poate mai face cubi cu toală. E Nu picioare. e. Da. L-ai dat pe lângă el. Da? Ai dat iarba pe lângă el. Da. Apoi, Așa. am luat un sac de gunoi ca să punem semințele. Semințe, da. La cuburi. Apoi, am dat aici, frumos, am făcut la poartă, cum trebuie. Mari, erau și bălării și aici. Da, dar eu nu știu. Noi Așa. le-am dat de pe margine cu sapa. Și m-am gândit, bă, dacă tot nu ai văzut Da. cu leacă, hai să Da. fac la vecina asta de aici, știi? Am zis eu. Așa ai zis? Și am Ia, ce Și am frumos. dat și la ea, era la fel de mari erau. Aia ce Știu, știi că nu mai vine. știu. Că la noi nu-i, la noi până acolo. Am aici, am terminat Da. în cap de acolo și el ce că am întrebat de femeia de acolo, știi? Și ca antivasilică. Și că e spital cu ochiul, nu știu ce Da, are. da. Am zis, lasă-mă, că am mai băgat niște motorie, am mai pus niște prostii de era că dau și acolo până la urmă. Bă, dragi, ce ori nu mai puteam. Ziceați, bă, dacă tot am început, mi-era rușinea. Femeia asta a dat acolo la femeia cealaltă. Da, la și tante Dina. a rămas pălăriile acolo Fix femeia. la ea. Și mi-era atât de... Cred. Mi-a zis, lasă-mă că fac și la ea. Bă, și mai aveam 2 metri pe șanț mai aveam, că aveam 2 metri pe șanț. Și m-am uitat mereu, că am văzut o mașină la primărie, la Nănești, care era staționată, oprită, da? Da. Și a spart unul geamul. Cu A tăiat deas. iar pe lângă și a spart geamul. Și m-am uitat într-una, își jur că m-am uitat într-una după mașină. Da, Când mai aveam aproape de podețul ăsta de aici, mai aveam vreo 2 metri până în el, așa. a trecut gelul, sau nu știu cum îl cheamă, cu o mașină albastră, așa scurtă. Așa. Un drag de chetroi, direct în geamul de la spate, avea Nu are o cred. mașină aia scurtă Nu și cred. tăiat, e o bucățică așa și unul așa. Ei, ăsta e l-am luat. Și până a ajuns aici la mine, s-a stratificat. Am văzut că dă înapoi. Uite ce Dumnezeu, cred că a trecut. N-am auzit nimic, eu n-am auzit Da, nici e până naiba, normal că nu curvea se ăla în aude, am cap. înțeles. A dat omul cu spatele și am avut un flash de ăla. Oare l-am atins? Auci. Și când am dat cu spate și am văzut asta aici, găi, de la mine, de unde Dumnezeu putea să fie? S-a dat omul jos. Nu, mă, n-ai. Ce dracu să mai zic? Păi N-avea da. ce să mai zici. Să duci mâine și își pune geamul și trebuie să-l plătești. ne-aduce de contul. Factură. Ne-aduce de cont. Ne-aduce cozonaci. Atâta trebuie. Da, asta a fost ziua de azi. Au. Când ai fost plecat. A, deci e ghinionistă când nu sunt acasă. Pe o parte e norocos și e ghine, dar pe altă parte a fost ghinionist. Dar de ce norocos și bine? E mai liniște, mai liniște pentru urechi. Da, da, da. Săracul acum- de tine, ești de picioare. Aștept. Și acum trebuie să plătim. Suntem buni de plată. Asta e. Mă, dar unde ești? Ai, nu cred că te-ai apucat să le pui singur. Nu? Ui, dar ce frumoase și având în vedere că stau de când? De duminică. De câteva zile stau în lădiță. Da, ui, ce frumoase. Da, știi că n-aveam... Aude, nu puteai să stai pe aici? Da, și azi e prea uscat. Ha. Dar știi că
N-aveam cum să te ajut? Știi cât mi-e de greu să stau la nivelul ăla? Dar te rog eu, dacă vrei, măcar atâta după ce termini. Așa. Să adune astea în lădiță. Asta era problema. Da. Cine le adun, mă gândeam. Păi nu, că tot e de plecat. Că le adun... A, cu cutterul. Eu le băgam cu cuțitul. Eu, leule, mai tare le... Trebuie să le dai apă mult acum. Zebră. Zebră? Zebră. Și pentru ce e? Nu știu ce. Și acolo ce-ai pus? De asta pentru vitadivii, dăm o leacă. Da. De sol. Știi că eu te și aud, să știi. Da? Ei, cum? Îți plină. Ia. Merge? Merge. Ce așa. Deci 1 și încă jumătate de Și asta. acum dă-l pe gât. Vrei? Nu, mulțumesc. Te-ai săturat? Da? Și asta mare... Fă, dar miroase. Putin, nu-i las. Silit ăsta-i. Hai că tai cu ăsta mai bine, și bine toate. Da. Ca să mai pui o dată, mai vii și mai faci o de asta? Atât, lingi. Ai grijă ce faci cu mâinile alea după ce... Trebuie să te speli bine, că... Că? Te-ai udat tot. Așa, și? Nu mai fost de grija mea, cred. Da, chiar așa. De aia nu dormi, eu sunt noapte că... Adevărat? Da. Ce-i? N-am putut să dorm de grija fetei, nu de grija ta. Praful tău saharian, atât de fin era. Da, știu. Dar nu mai bine te pui tu? Dar nu mai bine te pui tu și stai jos? Serios? Ha? Și fac eu la sapă? Cum vă zici? Păi da, pe tine te dor picioarele. Da, e greu de dat la sapă. Nu e greu deloc. Zici? Încercăm, hai facem și cu schimbul. Ce probabil să Tu-i graș. Ce blăgăjite săracile, a dat soarele. Da. Ia uite ce frumoase. Și de vine. Uite, curge și apa. Mi-am dat drumul acum, că am uitat să o mai bag. Uite. Da. Zic cum face. Tu vrei să dai și o leacă de adânc? Nu neapărat. Încerc să întreb, că văd că e o leacă de acolo. Uite, de asta, da. Și cred că dau... Dar trebuie să-mi iau ceva să... dau acolo, în vale, cred că. Da. Trebuie să-mi iau ceva sub fund, că e ud pământul încă. Ceva. Ușor merge. Mă, dacă nu m-aș Merge, apuca eu. Da. Sapa asta, sapa e de vină. Ea-i de vină, nu? E bună dunga asta așa. Dacă ai putea să o lași așa în picioare, ar fi super. O să încerc, dar eu ești dracilă de asta. Da, și ce dacă? Știi? O greblezi bine și o dai și toată iarba. O leacă. Da. Și atunci și semănăm o leacă și băgăm tot azi. Că tot unul-ța Dacă ploaie toți suntem aici, așa au zis? Da. E clar. Păi da. Uite asta. Mă duc să-mi caut ceva de stai jos. Ia uite, Carmen, ai lăsat ața pe aici. Măsurătoare, ai lăsat-o pe aici. Când am pus atunci. Nu, o arunce. Pune lângă alea ca să le adunăm cu totul. Lasă, le adunăm după aia. E greu tare. Auzi, uite, am derbit unul de ăsta. Ce e? Un altoi. Vezi că mai este unul în el acolo, partea altă. Așa ăla? Pe partea cealaltă, să vezi. Dar nu e, nu, dincolo, uite acolo. Da, știu. Vezi. Da, așa asta. Ăștia da acum, au pufuit, au dat puf de la întâi. Dar cam greu, Asta poți să rup din pământ? Ce e? Da, ălea da. Alea da, tot ce iese de jos, dați jos iar. Da. E frumos. Dăm jos tot. Lăsăm să hrănească numai ce-i sus atât. E foarte frumos. Și dacă pui gazon și de jur împrejur, da. Să poți să te plimbi. Am vrut să văd dacă îmi place, dar prea îmi place. Prea mult îmi place. Îți place acum, nu? Prea mult. Prea ca la țară. Mi-ar place ca toată vara să rămână grădina noastră așa, cum e acum. Ei, cum să nu? Nu mă, curat așa. Băi, eu ce zic? Ei, cum să nu? Păi de ce nu? Ei, cum? Păi de ce nu? Intră mă mai adânc aici, vină cu drept așa. Și cu dreptul să fie. Să vii că îi dai voie la iarbă cât mai mult.
Mâncă boș. Emma! E plecat. E plecat la gagici. La gagii. La gagii. Ce faci? Ce făceai? Nimic. Făcea o ciorbă, da? Făcea o ciorbă, dar nu găsea zavatul. Ia uzi. Zici să faci mami o ciorbiță? Nu. Haide, mă. Bine că am mâncat o înghețată, am mâncat și ea azi toată ziua. Micărică n-a vrut. Nu poate. Aici încerci să faci drept, că nu e drept. Aici. Tu știi. Da. Eu ți-am adus asta. Asta adică ai de umbră. Da. Închid apa la roșii, că are o... Îi ajunge. Dar aici pare mai bun pământul. De ce nu-l lași așa? Păi dar și cum faci? Cum să faci? Trebuie să iasă colo leacă, colo ableacă deloc. Cum crezi tu? Dar parcă azi dimineața se plângeai că te dor picioarele. Da. Gata, nu? Ce, până mâine faci minuni? Da. Da, numai pomi, tot ce ai găsit ai stropit. Am învânzit toată otrava asta, toată praful ăsta. Și pe la poartă și până peste tot. Poate să vină Paștele, după Paște mai dau. De stropit, da, dar mai avem până la Paște. Avem de pus în grădină, mai... Da, văd. Păi acolo au fost paiele. A fost un balot de ăla de... Nu? Sau ce am făcut noi? În solar am pus paiele ca să stea la dos. După aia, mă, din cauza că erau paie, te-ai gândit la cartofi. Dar cu un an înainte am pus paiele ca să stea la dos, să nu le plouă. Ai pus pe aici? Da, uite ce frumos ai făcut. Dunga asta așa, zici că e... Da, și eu ce ți-am zis. De aici ai început. Ok. Tu ești acolo. Ce-ai în mână? Ia arată. Ia cine-ți scoate mânerul de la trepie, ia. Ia uite, s-a făcut toată de vasilină, ia. Nu cred așa ceva. Nu te șterge, că te spăl. Vezi că ai să pierzi șaiba aia. Ema? O pierzi. Fac o bagă acum. Hai, du-te, bagă tu. Bagă tu. Hai că am venit să-ți aduc ceaiul. Haide, mă. Poate dormi și tu. Ai pus așa? Da. Sper să nu fie prea mult. Scuze. Am uitat să zic că abia l-am dat jos de pe foc. Ce, nu mai poți să faci treabă? Gata, nu mai fac, nu mai pot să mă fac treabă, m-am fript. M-am fript și ieri, m-am fript și azi. Da. Ieri cu o treabă, azi cu... Da. La propriu. Frumos. Îmi place. Și cum iese din urmă după aia. Ai din ala? Ai destul, a? Ia. Este, zic eu. Este. O leacă. Ce naiba, mă? Crezi tu că își fac efectul ăsta? Bă, dar nu mai pot să mai dur, bă, frate, bă. 2 ceaiuri de tei. Da. Asta e al doilea deja. Așa. Cu o pastilă înainte de jumătate de oră. Zici? Da, și forte. La tine fortele funcționează. Și crema forte funcționează. Așa. Și cu asta. Și care nu numai te face să dormi, mai multe.
reduce stresul, sunt multe, melatonin foarte, uite, cine vrea, sunt naturale, nu trebuie Stai, Emma, stai un pic, stai. protecție de ficat, nu nimic, sunt foarte naturale. Contribuie la atenuarea tulburărilor de somn și la reducerea timpului necesar pentru a dormi. Da. Hai, Nu hai ai să încerc. problema asta. Eu adorm repede, Ai. dar mă trezesc și la revedere drum bun. Da, Aia e problema. Ți-am terminat bucățica. bravo. Ți-am dat bucățica. Doar cu Cred. Ți-am dat bucățica și acum așteptăm să crească. Ploaia, uite că s-a norat. E norat, toată ziua a fost așa, da. Ai pus și aici, da? Am pus peste tot. Deci perfect. Toată Trebuia să lumea. mai bat o leacă cola, dar lasă-l, domnule, iartă-mă, că ies eu, las, că mai dă o ploicică, mai alea, mai alea. Super, uite frumos. Înțelegi? Îmi place, mult îmi place. O să arate. Și la revedere drum bun. Și mâine faci o cărare așa fix. Știi? Și încolo punem ce mai avem de pus și... Da. Taci din gură că am brotat ca să râd, nu un pește. Nu, erau pește cu noi. Da. Gata, mă, ajunge. Ce le dai așa mult? Păi, Mânca din stuf. serios? Ia uzi. Mânca din pahară. Las că le ajunge. Ce m-am speriat. Grăbește că vine ploaia. Că nu pot. A început să picule deja. Vrei să te ajut și eu? Cum? Hai că mă uit la tine și te ajut așa. Da, așa, da. Du-te și să-ți iei apa din grădină, din țelăsătă. Oh. E plouă. Plouă, muțu, plouă. A, plouă, ia uzi, nu mai plouă, plouă deja. Am înțeles. E mă, așa.